frumoasă, mândră creiasă. Zice că mântrul nostru împărat, lumea care a venit, aici am mai umblat. Numai că e cam micuță și nu-i bună de drăguță. Eu zic, păi să vreo 10-15 ani, așa, dacă ne-au stat Dumnezeu să fie sănătoși, dar vrem una mai mare. Trebuie să o plătiți, așa o leacă, și mirele să o pupe ca să crească un pic mai uche. Acum că eu nu am ghicit 3 zile, am făcut cu tine mea, 3 zile. Dar e ghișatul și ăla de-a zbimit, am făcut cu tine. Unde? Afară, în Minăreasă. Să-ți faceți barba, să faceți barba și apoi vedem. Ea în loc puțin o stat și pe mine m-a rugat ca să vin aici așa să vorbesc pentru ea. Iar acum, cinstite mire, uită-te la ea mai bine și spune cu voce tare, asta e floarea dumitale. Ea este floarea mea. Mândră mireasă, mândrul nostru împărat dimineață s-a sculat, fața albă s-a spălat, în oglindă s-a uitat, s-a dus până în grădină și-a smuls o floare fină. Și-o smus-o să o ție, să o iei, să fie. Iar acum, cinstită mireasă, zic cu voce apăsată pe acest tânăr minunat, pe el vede bărbat, vezi care papuz, nu are de dat. Îi invite, dai bucăitul să o pun. Mulți trăiască! Care m-ai făcut și pe brață m-ai ținut, mi-ai dat sus îndulcitoare, mi-ai cântat din legănare, că micuță eu am fost, că ai trezit și fără rost, zoa bună mama mea, fără ce nu-i mi-ai dat adusă de mâna mea. Deja pe mi-a aștepta ca să-mi tătăsara, că eu mamă fi plecată la o casă înstrăinată și înainte de plecare te sărut și-mi cer iertare.
prima lăcrimată mă toșea tine, tată, tată, știi că nu-i copil să nu greșească, cu minte copilărească, Doamne, bine mai crescută.